Bună tuturor! În videoul de astăzi voi rezolva un model de subiect 2 pentru un bacalaureat, profilul tehnologic. După cum știți, acest subiect poate conține matrici, 100% va avea un exercițiu cu matrici, primul exercițiu, iar cel de-al doilea exercițiu va conține un exercițiu fie cu legi de compoziție sau cu polinoame. Haideți să vedem cazul acesta, modelul acesta. La primul exercițiu, ni se dă o matrice pătratică de ordin 2, da, de x, care are elementele pe prima linie 2x plus 2, iar pe a doua linie x minus 2 și minus 1, unde x este un număr real. La punctul A ne cere să arătăm că a de 2 plus a de 4 este egal cu 2 ori a de 3. Păi haideți să vedem cine este a de 2. Se înlocuiește x-ul cu 2 și o să vină 2, 2 plus 2, 2 minus 2 și minus 1. Deci în locul lui x în matricea A de x se înlocuiește cu 2. Și obținem 2, 2 plus 2, 4, 2 minus 2, 0 și minus 1. Acum A de 4. Voi locui pe x în matricea A de x cu 4. 2 rămâne neschimbat, pe urmă o să am 4 plus 2, 4 minus 2 și minus 1. Adică 2, 4 plus 2, 6, 4 minus 2, 2 și minus 1. Iar 2 ori A de 3 o să vină 2 ori și acum în matricea A de x o să înlocuiesc pe x cu 3. Deci o să vină 2, 3 plus 2, 3 minus 2 și minus 1. Adică 2 înmulțit cu 2, 3 plus 2, 5, 3 minus 2, 1 și minus 1. La înmulțirea unui scalar cu o matrice se mulțește scalarul cu fiecare element în parte. Deci ar veni 2 ori 2, 2 ori 5, 2 ori 1, 2 ori minus 1. Și acum să vedem ce ne iese mai departe. 2 ori 2 este 4, 2 ori 5 este 10, 2 ori 1 este 2, 2 ori minus 1 este minus 2. Le-am calculat pe toate și acum să le punem, am făcut așa ca un puzzle. L-am calculat fiecare element în parte, acum le adunăm și pe primele două și vedem dacă ne iese cea de-a treia. Deci A de 2, care este 2, 4, 0, minus 1, pe care o adun cu A de 4, adică 2, 6, 2, minus 1 și trebuie să ne dea 2A de 3, adică 4, 10, 2 și minus 2. Acum, să vedem dacă ne dă așa. La adunarea matricilor este simplu, se adună fiecare element corespondent. Da? Adică 2-ul de aici se va aduna cu 2-ul din partea cealaltă, 4 cu 6 și tot așa. Deci vom avea 2 plus 2, 4 plus 6, 0 plus 2 și minus 1, minus 1. Plus minus 1, dar e ok și așa. 4, 10, 2 și minus 2. Acum haideți să calculăm. 2 plus 2 este 4. 4 plus 6, 10. 0 plus 2, 2. Minus 1, minus 1, minus 2. Care e egal cu 4, 10, 2 și minus 2. Vedem că elementele sunt identice. Asta înseamnă că egalitatea este adevărată. Deci asta înseamnă că A de 2 plus A de 4 este egal cu 2 ori A de 3. La punctul B mic, ne cere să determinăm numerele reale A mic, pentru care determinant de A de A este egal cu 2. Păi A de A, ne amintim că A de X era matricea 2, X plus 2, X minus 2 și minus 1. Asta înseamnă că A de A
Pur și simplu x-ul acum este înlocuit cu a. Și va fi 2, a plus 2, a minus 2 și minus 1. Și acum o să-i calculăm determinantul. Determinantul lui a de a. Pe acest canal găsiți și cum se calculează determinanții de ordin 2 și de ordin 3. Avem 2, a plus 2, a minus 2 și minus 1. Un determinant de ordin 2 se calculează în felul următor. Se înmulțesc termenii de pe coloana principală, adică 2 ori minus 1, din care scad produsul termenilor de pe diagonala secundară. Deci minus a plus 2 pe lângă a minus 2. Acum, 2 ori minus 1 ne dă minus 2. Minus. Iar aici am o formulă de calcul prescurtat. Este formula a minus b pe lângă a plus b. Care e diferența de pătrate? A pătrat minus b pătrat. În cazul nostru va fi, deci este a plus 2 pe lângă a minus 2. Nu contează ordinea, care e cu plus, care e cu minus, pentru că înmulțirea este comutativă. Dar voi avea a pătrat minus 2 la pătrat, adică a pătrat minus 4. Pentru că am minus aici, le voi pune într-o paranteză. Și vine a pătrat minus 4. Acum voi scoate din paranteză, atenția, minus în fața parantezei, ceea ce înseamnă că îmi va schimba semnul din paranteză. Adică voi avea minus 2, minus a pătrat și plus 4. Adică minus a pătrat, minus 2 plus 4 ne va da plus 2. Și ce ne spune? Că determinantul este 2. Determinantul, adică a plus minus a pătrat plus 2, este egal cu 2. O să-l duc și pe 2-ul acesta în partea dreaptă și o să vină minus a pătrat egal cu 2 minus 2, adică minus a pătrat este egal cu 0. O să mulțesc cu minus 1, deși nu este cazul. A pătrat egal cu 0, adică a va fi radical din 0, care dă 0. Și iată cât de ușor a fost să-l calculăm pe a, număr real, da? Astfel încât determinantul să dea 2. Să vedem și sub punctul C. La C mic ne cere să detectăm numerele reale x, pentru care matricea A de x ori matricea A de x este egală tot cu matricea A de x. Rescriu matricea A de x, care era 2, x plus 2, x minus 2 și minus 1. Și haideți să începem cu mulțirea A de x ori A de x. Deci voi avea 2, x minus 2, x plus 2 minus 1, pe care o să o mulțesc tot cu ea. 2, x plus 2, x minus 2 și minus 1. Înmulțirea matricelor se face respectând regula înmulțirii liniei cu fiecare coloană în parte. Ca să obțin primul termen din matricea finală, va trebui să mulțesc prima linie cu prima coloană. Deci voi avea 2 ori 2 plus x plus 2 ori x minus 2. Da? Deci am mulțit primul de pe prima linie cu primul de pe prima coloană, al doilea de pe prima linie cu al doilea de pe a doua coloană. Repetăm pentru prima linie și a doua coloană. O să am 2 ori x plus 2 plus, acum x plus 2 ori minus 1. Pentru al doilea rând, da, pentru a doua linie, o să am a doua linie cu prima coloană. X plus 2 ori 2, deci o să pun x minus 2. 2 pe lângă x minus 2 plus, o să vină minus 1 ori
x plus 2. A doua linie cu a doua coloană. O să am x minus 2 pe lângă x plus 2. Plus, acum am minus 1 ori minus 1. Și acum doar facem calcule. Și vom avea așa. 2 ori 2, 4. Plus. Aici am văzut mai devreme, era a plus 2 pe lângă a minus 2, da? Dar folosim aceeași formulă, a plus b pe lângă a minus b, care avea formula, o să o scriu aici, deci a plus b pe lângă a minus b, era a pătrat minus b pătrat, diferența de pătrate. Cum noi avem x plus 2 pe lângă x minus 2, vom avea x pătrat minus 2 la pătrat, adică x pătrat minus 4. Deci 4 plus x pătrat minus 4. Și văd că 4 cu minus 4 deja se reduc. Am terminat cu partea aceasta, primul termen. Mă duc în dreapta. Înmulțesc pe 2 cu paranteza și o să vină 2x, 2 ori 2, 4, deci plus 4. Iar acum am acest minus 1, care îmi va schimba semnul, da? Minus ori plusul acesta o să vină minus. Sau haideți să scriu altfel. O să scriu minus 1, da? Pe lângă x plus 2, ca să nu fie niciun fel de confuzie. Am înmulțit plus, în fața parantezei este un 1, chiar dacă nu l-am scris, el există acolo, da? Și l-am mulțit pe plus 1 cu minus 1 și mi-a dat acest minus 1. Pe lângă paranteza x plus 2 și fac calculul mai târziu. Acum, 2 îl înmulțesc cu paranteza și o să vină 2x, 2 ori minus 2 minus 4. Și acum plusul deja nu mai are nicio valoare, că se mulțește cu minus și se va transforma în minus. Și acum o să vină minus 1 ori x minus x, minus 1 ori 2 minus 2. Și am terminat și de dedesubt. Pe urmă, x minus 2 pe lângă x plus 2, tocmai am văzut. Chiar dacă eu aici am x plus 2 pe lângă x minus 2, înmulțirea este comutativă, deci este fix același lucru. Adică tot x pătrat minus 4 îmi va da răspunsul, plus și minus 1 ori minus 1 o să-mi dea plus 1 egal cu, sus îmi rămâne x pătrat, jos o să am 2x minus x, care îmi va rămâne, deci de aici îmi rămâne un x, minus 4 plus 2, minus 6. Acum, sus, 2x plus 4, minus 1 ori x vine minus x, minus 1 ori 2, minus 2. Iar de desubt o să am x pătrat, minus 4 plus 1 ne dă minus 3. Mai scriu o dată pentru a face calculul din dreapta, de acolo de sus, x pătrat. 2x minus x ne dă x, 4 minus 2 plus 2. X minus 6 și x pătrat minus 3. Aceasta este mulțirea dintre a de x și a de x. Și ne spune că mulțirea asta trebuie să dea tot a de x. Deci, o să pun că a de x ori a de x este egal tot cu a de x și din acestea două o să rezulte că a de x ori a de x, adică x pătrat, x plus 2, x minus 6 și x pătrat minus 3 trebuie să fie egală cu a de x, care e 2, x plus 2, x minus 2 și minus 1. Totuși aici avem o problemă, că x minus 6 și aici am x minus 2, ar trebui să am același lucru. Dar am observat că aici, când am înmulțit linia a doua cu coloana, vine 2 pe lângă x minus 2 plus minus 1 pe lângă x minus 2. Deci aici o să vină minus 1 ori minus 2, o să vină plus 2. Și aici o să vină minus 4 plus 2, adică minus 2 în continuare. Deci aici este minus 2 și aici minus 2.
și vine x minus 2. Deci în momentul în care vedeți că în matrici nu este egalitate unde ar trebui să fie același termen, cum aveam aici x minus 2 și în partea cealaltă trebuie să am tot x minus 2. Comparați, vedeți pe unde ați greșit, da? Nu vă dați bătuți, nu abandonați exercițiul, căutați greșeala. Am descoperit și acum, pentru că x minus 2 și x minus 2 vor fi egale, da? Deci este bine. Acum, pentru că avem egalitate între două matrici, vom egala fiecare termen corespondent din fiecare matrice, da? Asta înseamnă că x pătrat, unde să scriu aici, x pătrat trebuie să fie egal cu 2 din dreapta, da? X plus 2 și x plus 2 iarăși sunt la fel, deci nu am ce să fac acolo. Și mai am x pătrat minus 3 egal cu minus 1. Și îmi rezultă un sistem. Sistem pentru că x-ul trebuie să fie același peste tot, da? Trebuie să se verifice în toate ecuațiile. Păi din prima, dacă x pătrat este egal cu 2, asta înseamnă că x-ul este plus minus radical din 2. Iar în a doua ecuație o să vină x pătrat egal cu minus 1 plus 3. Adică x pătrat egal cu 2, e fix același lucru. Asta înseamnă x egal tot cu plus minus radical din 2. Deci din ambele ecuații ne-au dat aceleași rezultate, asta înseamnă că soluția noastră, da, sunt și numere reale, asta înseamnă că soluția este mulțimea cu elementele plus și minus radical din 2. Și am terminat primul exercițiu. Acum, exercițiul al doilea. La exercițiul 2 am o lege de compoziție. Dacă mă întrebați pe mine, între legea de compoziție și polinom, eu aș alege polinomul. E mult mai simplu de rezolvat, sunt elemente mult mai ușor de reținut decât la legile de compoziție, însă fiecare după preferințe. Exercițiul spune așa, că pe mulțimea numerelor reale se definește legea de compoziție asociativă, e foarte important acest cuvânt, x compus cu y egal cu xy plus 5x plus 5y plus 20. La punctul A ne cere să arătăm că minus 5 compus cu minus 4, compus cu 0, compus cu 1, compus cu 2 este egal cu minus 5. Mie acest minus 5, care se află și în legea de compoziție, în ceea ce trebuie să compun eu, mi-a tras puțin atenția. Și aș vrea să vedem dacă acest minus 5 este un element absorbant, adică orice ai compune cu acest minus 5, el va da la nesfârșit minus 5. Nu ne costă nimic să verificăm dacă acesta este un element absorbant. Cum fac lucrul acesta? Păi pur și simplu compun pe x cu minus 5. Să vedem. X compus cu minus 5. Și acum x-ul a rămas x, iar y-ul se transformă în minus 5. Și o să vină xy, adică x ori minus 5, plus 5x, aici nu s-a modificat nimic, plus 5y, adică 5 ori minus 5 și plus 20. Aici x ori minus 5 ne dă minus 5x, plus 5x, plus 5 ori minus 5 ne dă minus 25 și plus 20. Minus 5x cu plus 5x se reduc, iar minus 25 plus 20 ne dă minus 5. Iată astfel că x compus cu minus 5 este egal cu minus 5, oricare ar fi x un număr real. Nu se întâmplă nimic, însă dacă vă duceți și compuneți minus 5 cu minus 4, rezultatul cu 0, rezultatul acestuia cu 1, rezultatul celor 4 cu 2, da? Deci nu se întâmplă nimic, se ia în considerare. Însă mie mi-a atras atenția acest minus 5 compus cu restul, pentru că îmi va dea ca rezultat tot minus 5. Însă nu este o regulă să se întâmple asta la toate legile de compoziție. Acum că x compus cu minus 5 am descoperit că dă minus 5, o să mi le rescriu așa. Minus 5 compus cu minus 4, compus cu 0, compus cu 1, compus cu 2, egal cu. Pe minus 5 îl las în pace, iar pe toate celelalte, pentru că o să-mi dea ceva.
nu știu ce, o să-l notez cu, să zicem, M. Cum legea mea este asociativă, cu siguranță va fi și comutativă, da? Pentru că se vor schimba doar x, yx, da? 5y și 5x, adunare comutativă, înmulțirea este comutativă. Și astfel îmi va da ca rezultat minus 5. Rezultat final. Să vedem acum punctul B. La B mic ne cere să demonstrăm că x compus cu 1 pe x este mai mare sau egal ca 11 pentru orice x între 0 și infinit, deci orice x pozitiv. Păi haideți să vedem cu cine este x compus cu 1 pe x. Am rescris legea de compoziție ca să ne fie mai ușor. X-ul rămâne pe loc, doar y-ul se modifică ca fiind 1 pe x. Deci o să am xy x ori y-ul care e 1 pe x plus 5x plus 5 ori y-ul care este 1 pe x și plus 20. X cu x se simplifică, aici rămâne 1. Pe urmă voi avea, deci de aici am 1, plus 5x, n-am ce să fac acolo, 5 ori 1 va fi 5 supra x, aici e 5 pe 1, da? 5 cu 1 și 1 cu x. Și plus 20. În cazul acesta voi aduce la același numitor pe primii doi ca să pot să-i calculez. Deci aș amplifica aici cu x. Vedem ce facem pe mai departe. 1 cu 20, de fapt las așa, o să scriu 5x, l-amplific cu x și o să vină 5x la pătrat supra x plus 5 supra x și plus 1 cu 20, 21. Pe primii doi îi scriu cu același numitor și o să-l amplific și pe acesta cu x. Și aș avea așa, un sigur numitor, 5x la pătrat plus, o să pun 21x plus 5, totul supra x și trebuie să arăt că este mai mare sau egal cu 11. N-am decât să iau fracția aceasta pentru că nu am ce să-i fac și să o pun mai mare sau egal ca 11 și să demonstrez lucrul acesta. Deci aș avea 5x la pătrat plus 21x plus 5, totul supra x, mai mare sau egal ca 11. O să-l duc pe 11 în partea stângă. 5x pătrat plus 21x plus 5, totul pe x, minus 11, mai mare sau egal ca 0. Amplific și aici cu x și o să avem 5x pătrat plus 21x, o să pun minus 11x plus 5, totul pe x, mai mare sau egal cu 0. Sus rămâne 5x pătrat, 21x minus 11x ne dă 10x plus 5, totul pe x, mai mare sau egal ca 0. Noi știm că x-ul nostru aparține intervalului 0 infinit. Da? Deci asta înseamnă că x-ul este mai mare strict ca 0. Mai rămâne, ca să demonstrez că fracția este mai mare sau egală ca 0, mai rămâne să arăt că partea de sus este mai mare sau egală cu 0. Și am așa, 5x pătrat plus 10x plus 5 va fi egal cu, nu o să-i pun niciun alt semn, dau factor comun pe 5, 5 pe lângă, de la 5x pătrat îmi rămâne x pătrat, de la 10x îmi rămâne 2x, iar de la 5 îmi rămâne 1. Și este fix o formulă de calcul prescurtat. X pătrat este pătratul lui x, 1 este pătratul lui 1 și la mijloc am plus 2 ori x ori 1. A pătrat plus 2ab plus b la pătrat. Asta înseamnă că îl pot restrânge ca 5 pe lângă x plus 1, totul la pătrat, care este clar că este mai mare sau egal
cu 0, pentru că orice pătrat perfect este pozitiv. Și înmulțit cu 5 va fi pozitiv. Și cum și numitorul este pozitiv, înseamnă că toată fracția este pozitivă. Deci din toate astea 3 o să-mi rezulte că acest 5x pătrat plus 10x plus 5, totul supra x, este mai mare sau egal ca 0 pentru orice x din intervalul 0 infinit. Da? Deci, indiferent cât este x-ul meu pozitiv, fracția va fi pozitivă sau egală cu 0. Deci pot să scriu că x compus cu 1 pe x este mai mare sau egal ca 11, oricare ar fi x un număr pozitiv. Și să vedem și sub punctul C. Ce surpriză ne rezervă. Cine vede sub punctul C prima dată are un șoc, după aceea se reglează totul. Deci trebuie să determinăm numărul natural n, pentru care 2020 la puterea n compus cu minus 4 este egal cu 1. Mereu am văzut că este o reticență la număr mare la putere n. Dar haideți să vedem cum compunem. O să-mi rescriu legea, x compus cu y era xy plus 5x plus 5y și plus 20. Deci, ca să compun, x-ul este 2020 la puterea n, iar minus 4 este y-ul. Și o să avem așa, x ori y, adică 2020 la puterea n ori minus 4, plus 5x, 5 ori 2020 la puterea n, plus 5y, adică 5 ori minus 4 și plus 20 egal cu 1. Este o ecuație. Am așa. Între primii doi pot să-l dau factor comun pe 2020 la puterea n, că apare în fiecare, pe lângă. Minus 4 și de la a doua rămâne plus 5. Minus 5 ori minus 4 o să-mi dea minus 20, iar mai departe am plus 20 egal cu 1. Minus 20 cu plus 20 s-au redus, am scăpat de ei. Acum, în paranteză, minus 4 plus 5 îmi dă 1. 1 ori 2020 la puterea n îmi dă 2020 la puterea n. Nu mai am nimic mai departe, egal cu 1. Păi 1 ăsta îl scriu și pe el ca o putere a lui 2020. Deci 2020 la puterea n. 2020 la ce putere ne dă 1? La puterea 0. Orice număr ridicat la puterea 0 ne dă 1. Păi prin injectivitatea funcții exponențiale o să ne dea că n-ul nostru este 0, care aparține lui n, mulțimii numerelor naturale. Și iată cum din ceva foarte greoi la început, da, pare foarte complicat, puterea aceea n, s-a transformat în ceva foarte simplu. Dacă v-a plăcut videoul, nu uitați să-i dați un like, să vă abonați la canal pentru a fi la curent cu ultimele noutăți și să distribuiți videoul și colegilor. Poate îi ajută. Pe curând!